Acest vlog vă este prezentat de Smile Hair Clinic. Smile te transformă într-un bărbat adevărat. Romania. Hello. Yeah, welcome Nice to to Ghana. meet you. Get up, go Kuro. Cine se scoală de dimineață doarme prea puțin și am plecat spre un alt obiectiv turistic, pentru că am spus Ghana, Togo, Benin, Coastele Fildeș vor fi puțin mai turistice, nu? Se întâmplă foarte multe chestii care să ne ducă mașina două, sperăm. Așa, mergem spre Parcul Național Kakum, la nord de orașul Cape Coast, care este renumit pentru podurile suspendate, aflat la o înălțime de 27 de metri deasupra coroanei copacilor sau prin coroana copacilor se poate merge pe acele poduri suspendate și este cel mai vechi parc de acest gen din Ghana. Am oprit și am luat Alexandrei ceva ce își dorește de zile întregi: banane prăjite. Erau pe grătar, da. Cred că sunt fără coajă. Deci ăsta e unul din lucrurile care îmi plac cel mai mult în Africa. Ne-am trezit, ne-am cumpărat o bucă de cocos, am băut apa după care am mâncat pulpa, acum mâncăm banane, aseară am mâncat o salată cu iam, deci tot e mega sănătos și e fain că fructele și legumele nu sunt crescute cu tot felul de chestii. Interesant, da? Nu ce să zic. Mai mare a fost poftă decât. Avea o combinație între banană, cartofi și castane. Exact. Mi-a luat vorba din gură ca în gura plină și zicea lumea să nu mai vorbesc cu gura plină. Hi. Hello, sir. Good morning. Morning. I want to say, Sorry? how are you? Fine, thank you. Where are you coming from? From Elmina. Elmina. Yeah, and we're going to Kakum National Park. You Yeah. have your license here. Yeah. Sorry? Everything is okay. Yeah. Thank you so much, sir. How are from you? Netherlands, No, from Romania. Romania. All of you. Yes. Oh, okay. Okay. That's good. How was your stay? Very good. We like Ghana. We like the people here. English speaking. That's good. Yeah. Yeah. Thank you Okay. so much, sir. Thank Have a you nice very day. Right, safe journey, okay? Thanks. you. Bye Enjoy your bye. stay. Thank you. Bye-bye. Bye. Parcul Național Kakum este unul dintre cele mai vechi din Ghana și în timp ce Alexandra mă caută în rucsac, o să vă spun că aici nu se vine doar pentru plimbarea pe podurile suspendate, ci se vine și pentru a observa plante și foarte multe păsări, dar noi am venit evident pentru podurile suspendate. Ea e Alexandra, nu știu dacă o știți. Am ales doar traseul de pe podurile suspendate, care are o lungime de 350 de metri, la o înălțime între 11 și 40 de metri. Și eu o să fac pe mine de frică, dar trebuie să mă motivez să-mi depășesc fricile, să-mi înving fricile. Nu știu dacă reușesc de data asta. Traseul a fost inaugurat în 1994, fiind, cum spuneam, cel mai vechi din Ghana de acest tip. My name is Ellis Assad. So if you need Ellis. Yeah. So if you need any, you just call me Ellis, or you can also use the Assad.
where we start the climbing up here, the area is a secondary forest or regional forest. Rezervația a fost inaugurată în anul 1993 și sunt 360 de kilometri pătrați, Parcul Național Cacum plus rezervația științifică. S-a spus că sunt șerpi, pentru că nu există junglă fără șerpi. Da, și după aia am întrebat dacă o să și vedem și zis că nu. Vezi că nu, a spus că sunt însă niște șerpi foarte micuți, care seamănă foarte mult cu crengile pomilor, sunt maro, doar capul este verde. Desigur, și dacă o să fie printre ei, nu se văd. O să vedem. Ah, okay, bre. Nanai, I want Tot traseul are 350 de metri, se pot lua niște scurtături, dacă vă e frică, e foarte drăguț. Nu e, am fost pe chestii mult mai rele. Ce am făcut noi în Kenya, dacă vedeți vlogul de anul trecut, a fost mult mai rău. O experiență foarte tare de care puteți avea parte aici este să veniți să dormiți într-o asemenea căsuță din pom. Nu este foarte ieftin, cred că undeva pe la 20 sau 30 de euro, dar veți fi împreună cu un ghid, pentru că animalele care trăiesc aici în parc sunt preponderent nocturne și veți ieși la lumina lanternei și veți vedea aceste animale și dacă aveți noroc,
noroc foarte mare, veți putea vedea chiar și un leopard. Eu zic că mai bine jucați la loto, e șansa mai mare. Între timp au venit cei 2 sâni pe care i-ai comandat, pe care o să te rog să-i deschizi. Ce e aici? Gata! Ok. Asta am comandat noi? Da, salată cu pâine toast Ok. și macaroane cu nu știu ce, paste cu nu știu ce. Cu ce? Vegetale. Ok. Deci aici este și un restaurant foarte bun, puțin mai scumpus decât media, dar Bine cu pus sosul lungă. dar e la standarde europene. Au chiar și cafea naturală, ceea ce e... Nu că la magazin de suveniruri au plicuri de cafea, boabe, 1 kilogram s-a cu 5 euro. Cu ce vrei să începi? Începem. Cu ce? Cu Eu pasta? cu pizza. Ah, și pizza avem. 2 euro, 3 euro jumate, 3 euro, pizza va fi 5 euro. Cam astea sunt prețurile. Vai, dar ce avem noi aici? Păi dacă dimineața la mic dejun nu am fost foarte încântați de acele platane pe grill de pe mijlocul străzii, ne-am gândit că poate aici la restaurant vor fi mai bune. Eu n-am știut că vin în expediție cu replica feminină a lui Mark Vince. 17 euro, pizza, salată, cartofi prăjiți, care sunt de fapt yam, sau cartofi, platane prăjite, ce am mai avut, spaghete cu vegetale și încă ceva mai fost. Apă și cafea. Și am plecat din Parcul Național Cacum, Hăța. Și am plecat din Parcul Național Cacum către capitala Accra, caz particular, aici o țară care în sfârșit cel mai mare oraș este capitala, unde o să stăm vreo 2 nopți pentru că vrem să vizităm niște chestii. Trafic foarte mare, mai mare decât toate țările de până acum, dar principal e că se înaintează. Accra este imens, stilul Abidjan. Vrei să dormi, nici nu știu unde poți să dormi. Dacă găsești o cazare undeva să fie ieftină la 30 de euro, doar la 20 ceva de kilometri de centru. Deci cam asta primiți pentru 30 de euro pe noapte. Aer condiționat, un pat drăguț, televizor, mă rog, baie, toaletă, apă caldă, ăsta-s eu. Astăzi mergem să vizităm celebrul cartier Nima din Accra, unde să vedem cum locuiesc, cum trăiesc oamenii de aici, pentru că Africa de Vest, vă spuneam, este despre oameni. Pentru asta să mergem să ne întâlnim cu ghidul nostru, Hamza. In the markets, whereby we get to meet different kind of market women, whereby they make daily life over there from the marketplace. Yeah. Wake up very in the morning, come to the markets. Nima este unul dintre cartierele cele mai sărace și este foarte interesant pentru turiști din mai multe puncte de vedere. În primul rând, aici sunt foarte mulți emigranți. Aproape în exclusivitate sunt oameni care nu sunt din Accra, ci au venit din partea nordică a Ghanei și din țările înconjurătoare, din Burkina Faso, foarte mulți, Mali, Niger, Nigeria și așa mai departe. A venit câte unul din familie, apoi și-a adus toată familia și a devenit un cartier de imigranți. Și al doilea lucru pentru care cartierul este renumit este pentru faptul că aici trăiesc într-o conviețuire pașnică și înțeleg foarte bine musulmanii cu creștinii. Sunt 58% musulmani și 42% creștini aici în Nima. Most of the staff you see here are from the northern part of Ghana. Deci este în partea nordică a Ghanei. Fasole cu orez și cu un pic de sos iute. And how is it called? It's called wache. Wache. Yeah, it's made up with black coffee beans. So whilst we're coming, did you see a red leaf? Yeah. On the side, yes. So that leaf change of the color of the beans to brown. The beans and the rice will look brown. Deci cu planta aia roșie pe care am văzut-o se fac maro. This is pumpkin. It's not a pumpkin.
It grows from like a tree. Vine de la un pom. We the local people call it abushi, Abushi. whereby it's used for a local soup. Bambara beans. Bambara, fasole. It's a bigger beans. Yeah. So you can find this from the northern part of Ghana. Din partea nordică a Ganei. Have to be cooked, it's beans. Yeah, we call It's beans, it e the fasole. Tot un fel de fasole, da. Astea sunt condimente. These are this thing gloves. Alea sunt cuișoare. And these are like this thing. It's also used for like your spices. And this? It's a similar this thing for the spice. And these are like a dry ginger. Ah, ghimbir uscat, uite acolo. Ghimbir uscat. Cinnamon. Ah, scorțișoară. Yeah. Porumb, care e bun și pentru popcorn. Porumb alb. Bun pentru popcorn. Hello. Pepper. You have pepper? No. Hello. Hello, thank you. Uite porumbei, sper că nu-i mănâncă. White man, what do you want? You're welcome to our humble abode. Thank you so much. Hamzam, sorry, do they eat the pigeons or the pigeons? They eat them, yeah? Hello. Cola! Ah, this is cola. În Coca-Cola originală era nuca de cola. Și asta are energy, it's energizing and so. Yeah. But it's not toxic, not? No, some are really bitter. How can you eat this? You just cut into pieces Yeah. and you chew it. What's the gust? And you eat it's the pulp. Can I eat the pulp? Yeah, you just chew it and keep swallowing the water out from it. Măi, foarte... Cum ai luat? Da, Adică trebuie... e foarte amară. Termină, prostie pe bune. Deci Coca-Cola originală, care avea culoarea verde, nu știu dacă știați, dar nu era foarte apetisantă, de aceea s-a transformat în roșu în decursul timpului, maro. Avea extract de nucă de cola. Sunt curios cât energie o să primesc de la chestia asta. How much can you earn in a month from selling oil, reselling oil? I don't know. Buy one of the gallon. You earn about 20. Hello. 20 cedris a gallon. 20 de 2 euro câștigi la un galon, 4% adausul. Atâta câștigi tu și în funcție de cât vinzi. Romania. Hello. Yeah, welcome Nice to to meet Ghana. you. My name is Margaret. Margaret, hi Margaret, I'm Adrian. Adrian. Oh, Nice to fine, meet fine. you. Oh, fine, fine. Then Wow. Uite, din cestoase, vezi, și corn de animale și tot felul de plante și animale, tot felul de arome, uite și acolo, tot felul de piei de animale, care se uite de crocodil, sunt crocodile. The voodoo priest and the voodoo priest will say like, I need maybe a cow, this thing, a crocodile skin and a sheep skin. I want to use this to perform it with a spiritual purposes for you. Then you come and grab it. Is voodoo very widespread in Ghana? No, even though some people are Christianity or Muslim, they still have a little belief about a traditional belief. A little, maybe like 10-20%. Chiar dacă sunt creștini sau musulmani, încă mai au 10-20% credință în religiile tradiționale și în aceste practici voodoo. Sunt împărțiți oarecum pe categorii. Aici jos e piața de ghimbir. Oricum miercuri e zi de piață, atunci e nebunie maximă. Dar și astăzi, iată, fiind sâmbătă, se întâmplă foarte multe chestii aici. Sunt multe moschei, multe biserici. Acolo în spate una care seamănă cu moscheea albastră din Istanbul. Prima moschee din Nima, făcută de oamenii Akada. În 1942. Și este încă se mai folosește. It's still open, yeah? Yeah, it's still open.
Arabic school whereby they teach kids in Arabic. Uite, nuci de cocos, nu vrei? Oamenii sunt foarte de treabă, urlă după noi, numai ca să ne spună hello, how are you, că aici sunt foarte amabil și în franceză era cu ça va, deci nu numai hello. Și aici hello, how are you, să zicem fine, thanks, how are you, foarte amabil și nu așteaptă nimic, nu te salută doar ca să-ți vândă ceva. Pur și simplu te salută, te întreabă de unde ești, numele tău, zice cum e numele ei, zice mai doar câți copii are. Ignorați faptul că Alexandra e cu rochii roșii și cu adileași rozi, e vina mea, i-am pierdut sandalele. Și am avut azi dimineață o discuție și am promis că nu o să filmez picioarele, să pare că aibă adileași asortați, așa că o să-mi fie prea greu să editez în programul de editare, să editez adileași afară, așa că ignorați, are adileași roșii, da? Hello. Casele sunt făcute majoritatea aici din piatră. Iată, pietriș. Trebuie un pic de mortar. Uite, lumea s-a îndrăgostit de ea. And now you keep her in a plate. Yes? What's your name? My name is Alexandra. Nice to meet you. Hello. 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 La prima vedere se observă deja că Ghana este o țară foarte religioasă, peste tot în numele Hello firmelor apare cuvântul Dumnezeu sau citate din Biblie, pe mașini și pe partea musulmană sunt la fel de religioși. Și al doilea aspect este că pun foarte mult accent pe educație. Copiii au toți uniforme foarte frumoase în funcție de școală, iată, aici niște fete cu verde, am văzut copii cu cămăși albastre, foarte, foarte, foarte frumos. Când au creștinii o sărbătoare, vin și musulmanii, când au musulmanii o sărbătoare, vin și creștinii, fac totul împreună. How is it to grow here as a child or to grow now as a child here? Growing up here is like a big challenging. Yeah. E o mare provocare în fiecare zi. Imagine when someone says the school is free, imagine the quality of the school. Când e gratis, Yes. calitatea școlii lasă de dorit. And if not, it's expensive if it's a private school. Yeah, private school is like a very. La școala privată e foarte costisitoare. So depending where you want to take your child. Depinde unde vrei să-ți duci copilul. Aici nu există apă curentă, se duce cu găleata de la un robinet. Nu există toalete aici și sunt doar acele toalete private, toalete publice, pentru care plătești o mică taxă și sunt la 3-4 minute de mers. Deci, so really, don't have toilets here. Yeah, we depend on the public one, which is like 3-4 minutes. What's your name? How much is it? Tricity. Thank you. 50, yeah. Okay, thanks. Hello, thank you. Savurez acest cappuccino după mai bine de 2 luni de zile. Deși e foarte ieftină Ghana, găsiți și restaurante la standarde europene unde e 10 euro un hot dog cu cartofi prăjiți și așa mai departe. Hai, ce dor mi-a fost de o supă bună, bună, bună. Thank you. Efectiv, îți cam cum le fac eu, atât că eu nu prea pun ardei, pun cam alte legume, dar e la fel. Pe tot ce am mâncat am plătit 31 de euro, 32 de euro
Dar nu e rău, pentru că iarăși ochii au fost mai mari decât stomacul și avem și pe mâine mâncare. Și pe restaurant nu dai 2 bani, uite cum arată, uitați-vă cum arată mesele, scaunele, de afară arată hotel, da, interesant și taximetristul ne-a adus aici că am zis, du-ne la un restaurant, că era cald afară. Alexandra a amețită, du-ne la un restaurant, primul restaurant bun pe care le știi, la Frankie's, ok. Ne propusesem să ne întâlnim cu cât mai mulți vloggeri, oameni de pe YouTube în excursia noastră africană și iată aici în Accra am dat de Stella, o vloggeriță foarte simpatică. Am înțeles că ar fi fost și prin România, abia așteptăm să o cunoaștem. Și a venit și Stella, so here is Stella. Nice to meet you. Nice to meet you too. So now we're definitely going to find out everything we want about Ghana, yeah? Yes. Acum vom afla totul despre Ghana. I'm super excited about it. We also. Yeah. How do you say I'm excited in your language? Entuziasmat. Enthusiasmat. Say it easier. Entuziasmat. Entuziasmat. Easy. Da, easy. Entuziasmat. Entuziasmat. Practic pe Stella am cunoscut-o printr-unul dintre voi care ne-a scris, vedeți că e o vloggeriță din Ghana care a fost în România. I-am scris, am avut norocul să fie aici, să se întâlnească cu noi. Foarte tare, vă mulțumim pentru sfaturi, tot ne dați idei foarte bune și ne bucurăm când ne dați asemenea idei. We usually do 2 marriages, but the traditional one is the main marriage. So you get people doing. Stella tocmai ne spune că în Ghana căsătoriile sunt acceptate chiar și dacă sunt încheiate doar în stil tradițional, fără a mai parafa legal actul la primărie sau la starea civilă. Întâlnirea youtuberilor în Accra. E ca și cum noi ne întâlnim cu Backpack, cu Cristi și Ralu, cu Marian, cu toți, înțelegi? Bucuria mare! We have been calling it Osu Castle, but the actual name is Christian. Yes. The castle sitting here was being built by the Danish. Castelul Osu din Accra sau fortul Christianborg este localizat pe malul Golfului Guinei. A fost construit de către Danemarca-Norvegia în anii 1660, după care a trecut în mâinile portughezilor, a tribului Akwamu, a englezilor, pentru ca în final să aparțină Ghanei independente. Pe vremuri era capitala coastei de aur daneze și de aici au fost trimiși foarte mulți sclavi în lumea nouă. În 1902, castelul Osu a devenit sediul guvernului din Ghana, dar apoi acesta și-a mutat sediul la Golden Jubilee House. Keeping the slaves in the dungeon, the same story in Elmina and then Cape Coast. So after they lived there for some time, this is where they were before they shipped them. Castelul de aici are aceeași poveste tristă ca și cele din Cape Coast sau Elmina. Aici erau ținuți sclavii înainte să fie trimiși în lumea largă, de fapt spre noul continent. Sclavii locuiau în temnițele de jos, sus aici locuind albii, clasa dominantă, iar aici în spate a fost locul unde a locuit chiar președintele Ghanei. When did he live here? Până în 1970 ceva. Până în 1970 ceva. Dar uite, acolo a fost piscina lui. Și a fost piscina lui. Deci, I saw that they were posting on their stories.
looks like one of the dungeons. So this was where they used to give them food. Food? Pe aici, pe sus, le era aruncată mâncarea sclavilor, zonierilor. Suntem în grădinile castelului, fortului de aici din Accra. Practic este un loc unde au loc întâlniri prezidențiale, întâlniri protocolare la nivel înalt și mașina pe care o vedeți acolo, care nu pare într-o stare foarte bună, a fost mașina primului președinte al Ghanei. I don't think that's the car. They have moved the car. Nu e mașina primului președinte, au furat-o și au pus alta în loc. De bună și asta. Aflăm o chestie foarte interesantă, și anume că în Ghana copiii sunt numiți în funcție de ziua săptămânii în care sunt născuți. Astfel, băieții se pot numi Kwasi, Kwadwo, Kwabena, Kwaku, Yao, Kofi sau Kwame și fetele Akosua, Advoa, Abena, Aqua, Ia, Afua sau Ama. Păi să fie, a trebuit să venim până în Ghana ca să aflăm că eu și Alexandra suntem amândoi născuți într-o zi de miercuri și numele nostru ar fi aici Echia. So, Echia băiatul, Echia fata. So that's your new name. Vezi, mai nu este făcut unul pentru altul. When we were young, having this ice cream every Sunday is like a big deal. When your mom gives you money, you want to buy ice cream. It's so nice. I mean, you save money to buy ice cream every Sundays after church. It's nice. E ca pe vremea mea, în fiecare duminică după biserică, părinții îți dădeau bani să iei înghețată. Era marea bucurie a zilei de duminică și uite, sunt oameni care vând și acum de pe bicicletă și o să cumpărăm înghețată. Și chiar înghețata aia în pachet de margarină pe care o mâncam noi pe vremuri, știi? Oh my God, your teeth! Yeah. She's a dentist, you know. I'm not allowed to do that. No, Adi, no. A trebuit să vin în Ghana să aflu cum se mănâncă înghețata. Tu trebuie să vii în Ghana să-ți rup dinții. Să nu vă însurați cu dentiști. E bună. Chiar e bună. Oh, yeah. I know this too. This place is where our former president who died a few years ago was buried. So this is just a park to un parc în onoarea fostului președinte care a murit în urmă cu câțiva ani. What about these ostriches? It's just for deco. Sunt doar decor. Struții ăștia, ok. There's nothing peculiar. This place is just a memorial park, so people can just come and remember our president and just come. You can just come and just have a picnic here. Was it a beloved president, a good one? Yes, he was a good president, and he died out of sickness. So, oh, okay. Yes, yes. Noi nu facem politică și luați-o ca o glumă, dar am spus, uite măi, ce pot așa să facă pentru un fost președinte, da? Un loc imens, struți, statuie de bronz. Nu am putut decide pentru care președinte. Mă gândeam pentru regele Mihai puteau să facă sau, nu știu, în fine. Zice Alexandra, lasă-mă că facem pentru Iliescu. Să nu, Doamne ferește, nu-i doresc nimic rău, eu n-am nimic cu nimeni, toți au fost președinți și respect.
plăcut cum a spus-o. Las că-i facem lui Iliescu. Am venit undeva, nu știu unde am venit. Hai să întrebăm pe... So we are currently at the art center. Here is where all the artifacts you can get in Ghana, all the fabrics, all the aici beautiful e African centru de yeah. manufactură, centru unde se fac, centru cultural unde se fac tot fel de obiecte tradiționale africane, sunt tot fel de meșteșugari, de artiști. Sunt curios. Întrebare de 1000 de puncte, sau mă rog, de, nu știu. Ce face Alexandra? Că ați văzut deja. Pentru cei care ne-ați urmărit vlogul, ce face Alexandra în momentele următoare? Ați ghicit. Ciocnește o nucă de copac. Coconut. All the way, coconut. To get all the way, forget every day too. For your body. Okay? Every day forget two for your body. All the way, coconut. Everyday holiday. With coconut. Get up, coconut. Deci că șubul nuca ei și bea și nuca mea, n-am înțeles ideea. Sănătate naturală. Asta are super multă nucă. Mamă, cât îi. The different like sample. It looks like this. Yeah. Asta So le you can have a poartă few. miresele la nuntele tradiționale. This one is like They do it in a lot of places. Some there's some in the eastern region, Volta region. Where is it? Kukuregia. Where is it? Tot făcut în manual. So they get like a foam in the dye and then they print it on the cloth. Sunt imprimate. Yeah. So nice. Yeah, this you can wear it to church, you can wear it for a program, anywhere. Alexandra, mergi la biserică cu chestia aia. Maybe sometimes even when you are home and you don't want to wear too much dresses, you can just wear something simple like this. Yeah. You have also at home? Yes, I have one. my mom likes this a lot, so usually the older people like this kind of dresses. Cred că mai trebuie să se îngrașe soacră mea pentru rochia asta. The fabric I showed you in front there, usually yes. Handmade. Yeah. Slab făcuți de mână. Yeah. Oh. Very traditional. Traditional. Unless you wear it, then we nail it for you. Yeah. Oh, If it size you, then we nail it for you. Yeah. So it's unisex. Men can wear it. Women can also wear it. I love it. If you go with something like this in Europe, they say, "What?" But here, it's no problem. I love it. It's supposed to be 50 cedis. I give you 40. Malema 30. 30? Yeah. How about 35? 30. 35. 35 For your new friend from Romania, 30. Deci Alexandra e atât de bună la negocieri. Alexandra, vreau și eu când mergem acasă o mașină nouă. Alexandra, e doar al doilea magazin. E doar al doilea magazin. Aș mai vrea să merg în piață, dar nu știu ce să fac. Ori să ascund astea, că văd că mai ies chestii faine. În 2 ore o să fii cu mâinile așa grele că o să faci mușchi. Hai să le ascund. But I see that they have other things. No, they don't have other things. Oh, some Rasta guy be otunyo power. We're gonna give you the welcome drumming. After the welcome, we'll give you some short lesson. Let's start the bass. The bass. The bass is middle of the drum, so you bounce your hand on the bass. You bounce your hand in the middle of the drum. Okay, let's go this way. Open is half of your fingers. You make your fingers flexible.
drop your focus on it. This is slap. Slap. Okay, so now we join the open, slap, and bass together. This is how we end drumming. Dacă fetele din Europa poate să-și facă părul ca Alexandra, sau e, nu știu, un sacrilegiu sau e împotriva regulilor lor, nu, toți poate să-și facă. Yeah. So everybody can braid their hair like this. The reason why we Africans Motivul do that pentru care noi îl facem este pentru că este o coafură foarte protectivă. You know the 4C hair. Our hair is very natural. It's not Părul silky like nostru yours. nu este așa de mătăsos ca al vostru. It lasts longer for us. Și atunci ține mai mult, e mai bine protejat, așa ne aerisim mai bine. Și nu este un alt motiv sau tradiție pentru care ne facem părul așa. Cam asta a fost astăzi cu Stella. This was Stella for today, ladies and gentlemen. Yeah, very nice, but it's evening and we have to go back. Am fi vrut să mai stăm în Accra, dar ne vom mai revedea cu ea. Sperăm că în Europa. Thank you so much for an amazing day too. Yeah, and if anyone wants to see more content of videos in Ghana and beyond, like and subscribe. I'm letting you vă las linkul în colțul din dreapta sus și jos în descriere. Stella, o fată care merită urmărită. La revedere! La revedere! La revedere! La revedere! La revedere! La revedere! Deci supermarketurile din Ghana sunt sensibil mai ieftine decât cele din Coasta de Fildeș. Red Bull aici este doar €1 față de €2 cât era dincolo. Este și varianta fără zahăr. Văd multe ciocolățe englezești. Ciocolățele europene sunt tot €2, dar dincolo erau 3-4 euro. Deci, uite, ursulețul ăsta, de exemplu, este €35. E un urs mare, cât jumate din Alexandra. Ai văzut că e mult mai ieftin decât în Coasta de Fildeș. Ciocolata la fel de scumpă. Nu, dar aici e €2. Cadbury, ai găsit Cadbury, 3,80, da, dar ciocolată gen Milka e €2 și dincolo era 3 sau. Încolo, următorul, și Ritter Sport, uite, vezi? Ritter Sportul €2,80, un Ritter Sport pătrat. Și acolo cât era? Nu mai știu. Uite, da, Cadbury e scumpă, dar da. Poate îmi găsesc alea de paște, ouăle alea. Da, că au multe chestii englezești. Deci dacă mergeți în Coasta de Fildeș, treceți granița în Ghana și veniți aici la supermarket. Mult mai ieftin, mult. Cașcaval, nimeni plăsea acolo. Fostele colonii britanice au o mâncare mai bună, importate din Anglia, decât fostele colonii franceze care importă lavașchi din Franța. Miorița asta în fiecare zi trebuie țesălată, adăpată. Trebuie să-i băgăm acum camerele aici, tamponul între caroserie și rulotă și îmi pare că scapă aer, o pernă de aer. Trebuie să văd despre ce este vorba. Da, nu prea văd problema acolo, dar nu se primește aer. Iar aici improvizăm de zor cu aceste camere puse până găsesc o chestie stil portbagaj de mașină pe care să-l pun acolo, pun puțin cauciuc pe el și să lovească în el. Observați foarte mic locul dintre rulotă și caroserie și tavan, care e foarte moale și nu pot să pun susținere decât aici unde e bara asta și punctul de întărit al mașinii, sau aici dacă aș pune acea bară transversală și am încă 3 bări
în mijlocul caroseriei, pentru că aici, în mijlocul rulotei, pentru că aici e doar tablă. Și am plecat și din Accra, dar încă nu părăsim Ghana, deși am putea, că sunt multe țări aglomerate aici pe câteva sute de kilometri. Am putea face 3 țări într-o zi, Ghana, Togo, Benin. Mergem să mai vizităm ceva, și anume un sanctuar al maimuțelor, un loc unde putem vedea maimuțe. Mie îmi plac maimuțele și pinguinii, dar pinguinii n-au aici. Toată lumea știe chestia asta. Ce? Că îmi plac pinguinii? Și maimuțele. Ok. Și apoi mergem să vedem cea mai înaltă cascadă din Africa de Vest, cascada Uvli. Vli. În Ghana e o chestie foarte interesantă. E drum cu 2 benzi, dar toate tirurile lente merg pe banda a doua. Nu înțeleg ideea. Ca să n-aibă stres să vadă întâi dacă e ceva oprit. Deci toate mașinile rapide merg pe banda întâi. Înțelegi? Dar nu-s cu volanul pe dreapta. We drove Algeria, Mauritania, Senegal, Gambia, Senegal again, Guinea, Ivory Coast and here. So from France to Algeria with ferry boat? From France to all the way to South Africa we're going. Unde sunt drumuri bune, în sud, în zona capitală, e un trafic infernal. Aici, cum urci în munți mai spre nord, sunt drumuri catastrofale. Se și gata asfaltul? Oh, nu cred, ce e aici? Dar da, suntem aproape numai noi, mai întâlnim o mașină așa din jumătate în jumătate de oră. Mama mia, cum e drumul. Deci am avut un mic incident în care Alexandra și-a câștigat poreca de spaima poliției din Ghana. Deci ne-a oprit un polițist, mi-a confiscat carnetul și a zis că mașina nu e în regulă. Nu cu ce nu e în regulă, ci a inventat altceva. În față, în Ghana, toate mașinile trebuie să aibă bandă reflectorizantă pe bară. Și mi-a arătat de toate mașinile care au trecut între timp aveau. Cum am lipit în spate. Na, și atunci că să plătesc în primul sat amendă 30 de euro sau nu știu ce, bla bla bla, până la urmă a rămas cu 10 pe loc. Și să mă întorc, dar s-a închis postul și a ieșit Alex. Era destul de ok, pe aia a ieșit Alexandra și a început să se certe cu el, că vreți numai bani de la turiști. Și a fost mai urât și până la urmă am decupat din spate, din bandă, am lipit-o cu niște scoci și am lipit în față și zis la revedere, da. Nu, dar m-a enervat foarte tare că vezi, Doamne, că ne ține permisul până plătim amenda. Păi tu dăm amenda și merg o să o plătesc, dacă nu asta e, nu, ce să zic. O să, când ies din țară, o să mă oprească cineva la vamă sau mai știu eu ce. Vai, deci m-a enervat groasnic. Și cum a pus așa problema, că dacă nu, ori 30 de euro, dar știi că e închis, nu știu ce, și dăm aici 10 și ai scăpat. Timp de secole, localnicii de aici în zonă au considerat maimuțele din specia Mona ca fiind sfinte, în special aici în satul Tafi Atome. În 1996 s-au gândit să facă un sanctuar al maimuțelor, totodată și o arie protejată de pădure, care include mai multe specii de plante și de animale. Zis și făcut, au atras și turismul, fac și un ban și ne lasă să vedem maimuțele, simpaticile maimuți. Deci ideea e că le putem și hrăni. Ideea e că le putem și hrăni. So the monkeys are coming to the homes. Oh yeah, they go to the houses in the evening section. Deci maimuțele vin în sat. Da, merg la case, oamenii le dau de mâncare, dar nu orice. Doar anumite fructe și legume au voie, gen banane, mango, papaya. Dar știți cum e, dacă ai acasă fructele astea, ascunde-le bine, că altfel nu se știe când vin maimuțele să ți le fure.
They are sacred. Deci sunt maimuțe sacre pentru voi. Pentru comunitatea noastră aceste maimuțe sunt considerate sacre, le dăm voie să vină prin sat, să umble libere și știm că undeva în fiecare seară în jurul orei 6:30 liderii le cheamă înapoi în pădure, deci seara nu sunt aici. Mergem să vizităm maimuțele și nu am găsit banane în sat și mergem la o tipă acasă ce are de vânzare. Deci voi vă dați seama, deci e o zonă în care cresc bananele, aici în sat nu cresc din cauza maimuțelor, pentru că le mănâncă. Și trebuie să meargă 2 sate mai încolo ca să cumpere banane, ca să aibă banane de vânzare aici. So we have about, in the entire forest, we have about 5 different families in the entire forest. And then every family has its territory. Whoa, look. And has a leader as well. So every family, we are likely to come across 150 members in a family. So this is one family. And we are hoping to see the leader of the family. And normally the leader is known as the... Oh! Asta e șeful. Yeah. Fii atent ce tare e. So are we ready to feed them? I'm a little bit No, afraid. it's okay. No, it's okay. It's okay. That's the best way you have to enjoy them. So they come on you when you have the bananas. Să nu mă muște. Asta, știi cum era pe vremuri la mare, poză cu maimuțe. Uite ce-mi plac maimuțele. Ia banane de la el. E o situație mai interesantă ce se întâmplă acum. Da. Foarte interesantă situația asta. Nu știu cum am ajuns. Uite la mine. Da, căcat. No, this family haven't been fed today, so they are really hungry. Yeah. So you're ready to feed them. So all you need to do is just to hold the bananas first and bananas. No, he will. I don't want. Wow! Ține-o tare, ține-o tare. Bă, da, eu trebuie să vă dau. Ei! Ciao. Stă cu fundul la tine. Eu vreau să le ocup. Ce coadă faină au. Deci, atenție, nu sunt maimuțe domestice, sunt maimuțe sfinte și de aceea sunt animale semisălbatice, nu sunt periculoase. Bine, pot transmite tot felul de boli dacă e ceva. Acum Alexandra își va face curaj. Și mă stau pe mine fără să le dau. Își va face curaj să... It's fine, it's fine. It's fine. Dă-le de mâncare. Le-am dat! Gata, s-o dus! Nu s-o dus, că e pe tine. Dar le-am dat de mâncare. Stai, ce drăguță e. E mai drăguț acum ca tine, că se uită la cameră. Așa, vezi? Așa, perfect. Păi dacă ea mănâncă liniștită... Yeah, so this time we're going to feed them with 2 hands. No. Yes, with 2 hands. Vezi că va sări pe tine. Where is the other hand? Let me have it. They just took the banana from you. Păi, mi-e frică, gata, nu mă mușcă și... Ok, și scared. Omul cu banana! Ciao! Vă place gulerul meu de blană? Vie. Făcut pipi. Nu, n-a făcut. Nu știu. Nu vrei să știi. Putem să luăm una acasă, te rog. Eu am una acasă. Tu ești ca niște pisicuțe. Tu ai una acasă. Da, te-am pe tine. Tu știi ce fain e? Așa ca pisicuțele. Stau și torc la mine pe umăr. Actually originated from here. They migrated in with the people. And so by that they have that strong belief that they are safeguarded by the people of here. Tafiatom este un sat mic în care toți sunt fermieri, adică se ocupă cu agricultura, cu creșterea plantelor. Acest parc al maimuțelor aduce și el un venit important și el este un ghid benevol, deci toți din sat se implică, sau o parte din cei din sat se implică pe post de ghizi, fără a fi plătiți, pentru că banii pe care i-am plătit noi pe bilet, 5 euro de persoană, nu e deloc mult, rămân pentru comunitate, pentru renovarea școlilor, construirea, dotarea cu calculatoare și așa mai departe.
in the farm on Saturday. Deci de luni până sâmbătă se lucrează la ferme care sunt în afara satului. Duminica lumea vine aici și stă la o tacla, la un vin de palmier, își vede, se văd iubiți între ei. Copiii au școală doar până vineri și sâmbătă merg să viziteze fermele. Începând de la 7 ani, chiar dacă sunt micuți, îi pune și pe ei, le dă așa puțină treabă, nu multă, dar să învețe cu munca de mici. Nu poate satul să dea de mâncare la 900 de maimuțe, deci ele mai mănâncă și tot felul de fructe sălbatice și anumite frunze. Ah! It's coming. It's here. Okay, let me show you. You hold it this way. Yeah? Hold it up. Yeah, go in. Let it sit on you. Don't release the banana, just keep holding it, fam. It's not going to do anything to you. Băi, mâncăcios mic. Tu știi ce greu e? Dacă mi-aș lua 2 de astea să fac acasă în fiecare zi să le... Pe astea. Don't go away. Hei, maimuță, uite la mine. Asta e șeful, tu îți dai seama? Hei. Nu stai de vorbă cu oricine. Și ăștia mici săraci de ăștia nu prea au ei treabă cu... Hai, ce bagă în el. You can have this too. Foarte interesant că... Foarte interesant că specia asta de maimuțe, Mona, se găsește doar aici. Și ei zic că a venit odată cu ei de unde a venit populația din zona asta. Ar fi venit din alte zone ale Africii. Fii atent ce-mi dă degetul la o parte. Băi, parcă ești nevastă mea, fii atent. Cum adică? Te desfaci degetul să ia. Deci gata, m-am îndrăgostit de Ghana. Nu e un nume de fată, e o țară. Mă aud de nevastă mea. Ce faci, Barosane? Stai aici și mănânci banană? E fain să fii șef. Uite, speria una în spate. Deci e un pârâiaș și aici beau maimuțele apă. N-au nicio treabă cu bolile cu una cu alta. Aha, deci acest copac e un copac parazit și poate crește numai pe alți copaci. Observați, este un palmier acolo care a fost parazitat. Altfel deci trebuie să crească pe un alt pom. Copacul care parazitează sufocă efectiv planta parazitată și are grijă, cum este el, să o moare. Toți acești copaci căzuți aici au căzut în timpul unei furtuni care a durat doar 15 minute. Dați-mă ce furtună a fost. Ia uitați cât am comandat. Asta este yam, nu e cartof, este un alt fel de plantă înrudită, să spunem, ce puțin la gust, mega sănătoasă. cu cartoful. Și acum e așa că e fiartă. E o rădăcină care se mănâncă, se mănâncă și formă de chipsuri sau ca și cartofii prăjiți sau așa fiartă. Este cu ceva spanac, de aici din spanac, o plantă locală asemănătoare cu spanacul. Deci are chiar gust de castane, foarte bun. Da, ca și gust e între cartofi și castane. Apoi, cum e spanacul ăsta? Nu e așa rău. Chiar are gust de spanac. E spanac cu ceapă, nu e făcut ca și mâncarea de spanac la noi. E efectiv spanac cu ceapă. Acolo ai spaghete cu ceva legume. Asta nu cred că și aici? Asta e de siguranță cumva. Asta e fasolea aia, așa-i? Ceva fasole red. Da. Tot cu yams, nu. Cu platane prăjite. Nu sunt cârnați, sunt platane prăjite.
trebuie să recunosc că oricând m-am pregătit pentru Africa, toți spuneau, nu găsești cazări, trebuie neapărat să mergi cu mașina unde găsești hotelul, dezastru. Vreau să spun că până acum puteți veni liniștit cu o mașină berlină, găsați cazări peste tot, bine, nu 5 stele, 20, 30, 40 de euro, 50 de euro prin Dakar, prin capitale. Da? Deci, ca și cum ați merge în turul României cu mașina sau mai ieftin decât în turul Europei. Deci se poate. Se poate. Informația de pe net nu este ok. Overlanderii cred că își fac o mașină foarte scumpă și după aia trag de ultimul euro la sânge. Nu mai stau niciunde și își plătesc ei tot timpul. Da, așa e în timpul sezonului plos în Ghana. Plouă. Așa, bun, aoleo. Încă un pic. Nu da mult. Stop, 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 stop. Trece. Atenție. Așa. Stai, poți să treci de alea, știi? Și pentru că tot vorbeam de grupuri, trebuie să menționăm aici partenerii noștri în turism, BJR Vacanțe, agenția de turism cu care colaborăm deja de ani buni și pe care vă recomandăm și vouă, atât pentru tururile și circuitele clasice și vacanțele all-inclusive, gen Turcia, Grecia și așa mai departe, cât și pentru ceea ce ne bate gândul și vă spuneam mai devreme, tururi pe care să le facem în țări mai exotice. Am putea spune că e o agenție care ne inspiră. Care ne inspiră. Da. BJR Vacanțe, un nume care trebuie reținut. Cred că deja v-ați dat seama, eu, sau respectiv noi, suntem fani maimuțe și cascade. Și pentru că ieri am văzut maimuțe, astăzi vom vedea, ați ghicit, cascade. Am venit la cascadele Vli, se scrie Vli, se citește Vli. Sunt cele mai mari din Africa de Vest. Sunt două cascade, dar întâi mergem să vedem. Ne-au mai rămas exact 8,5 euro în sedii, pentru că azi trecem în Togo și n-am mai vrut să schimbăm. Și zic, ce ne facem dacă biletul costă 5 euro de persoană, cum costă peste tot la obiectivele din Ghana? Zic, hai că o să vedem ce se întâmplă. Și ce credeți? 4 euro de persoană. Wow, ce urât e. Ne-a ajuns... chestie de asta. Pare mușcă, pui mâna pe ea. Nu pui mâna, dar am văzut foarte multe, sunt obișnuită deja cu ele. Deja e obișnuită cu ele, știi? Dacă mai mergem prin junglă, o să zică, wow, un Black Mamba, cel mai veninos șarpe din Africa, gâdi, gâdi, gâdi. Black Mamba este foarte periculos. De ce? Pentru că dacă se simte încolțit, dacă nu-l vedeți și vă apropiați de el, mușcă în repetate rânduri, nu doar o dată, îți bagă puțin venin, deci mușcă de foarte multe ori. Dar n-am văzut Black... Dar nu sunt Black Mamba pe aici, doar Green Mamba. Și Green Mamba sunt micuți și nu mușcă decât o dată. Deci am știut că pe lângă cascadă niște nemți au un lodge. Nu întrebăm care, cum, dar ne-am cam dat seama, adică nu cred că... Cine are Volkswagen aici, nu? E singurul, deci e singurul Volkswagen pe care l-am văzut în... De când am venit în Africa, nu? Exact. O să râdeți de noi, dar în general în Africa șerpii sunt o problemă mare. Nu, și în România, dacă mergi la Herculane sau Munții Banatului, pe stânci te uiți, atent să nu fie o viperă la soare, să calci pe ea. Nu. Trebuie să tropăi, să te uiți atent. Ei nu atacă omul decât dacă se simt încolțiți. Și pe place, că mi-e foarte frică de șerpi. Și pe Alexandra nu atacă sub nicio formă, pentru că sunt fan everyday holiday. Aici. Știi care e partea cea mai interesantă? Suntem în Togo deja. Deci poteca asta traversează un colț al Togoului. E bune? Da, și peste 200-300 de metri ajungem din nou în Ghana. Nu înțeleg care e ideea să decupeze pe aici, așa nu e niciun râu, nu e niciun... Și putem să ieșim direct în Togo? Ar trebui să o iei încolo, așa, prin jungla asta tropicală, unde sunt foarte mulți șerpi. Elevă moldovan, ce am avut de învățat pentru astăzi la botanică? Șerpii trag în cacao. Nu mai. A, nu? Cacao. Da, nu bine. Nu sună bine. Dacă vreți să aflați mai multe despre cacao, uitați-vă la vlogul nostru, la primul vlog din Coasta de Fildeș, unde am vizitat o plantație de cacao
Togo este recunoscută pentru fluturii săi. Își și face o carte de vizită din asta, țara fluturilor. Puteți să găsiți foarte multe specii de fluturi frumos colorați. Nu știu dacă tu auzi acest sunet. Nu sunt păsări, sunt lilieci. Zona este recunoscută pentru miile și zecile de mii de lilieci care trăiesc aici, pe granița dintre Togo și Ghana. Și o să-i vedeți, sperăm că să vedem agățați de stânci. Nu sunt periculoși, deci nu sunt doar în peșteri aici, sunt la lumina zilei. Și sunt foarte, foarte, foarte mulți. Deci aici avem cascada de jos, dintre cele două. Am făcut mai mult de 40 de minute, dar nu e așa. Cu atât e mai mare satisfacția când ai și un drum de parcurs. Dacă parchezi chiar lângă cascadă, faci două poze, nu e ok. Toată Africa mi-a fost cald și abia așteptam să mă răcoresc. Aici nu mi-e cald, dar n-am de ales. Mai faine decât mai multele, sau? Nici nu știu. Dar cel mai mult cred că îmi plac totuși pinguinii. Foarte frumoasă cascada asta. Păcat că nu mergem și la cea de sus. Nu știu cum s-a nimerit, dar în Ghana am vizitat cât pentru 3 țări. Ca atare, am filmat și vloguri foarte lungi. De la cascadă trecem direct în Togo, pentru că și acolo, nu-i așa, ne așteaptă multe aventuri, pe care vă așteptăm să le trăiți alături de noi. Știm că sunteți cu noi și de aceea totul va fi bine. Pe curând!